Hei, din nou Sergiu Bărbuș alături de voi. De data asta vă voi trece în revistă procesul prin care înscrieți un nou consumator LifeFarm. E un proces prin care veți trece des, mai ales dacă sunteți la început, și ca să nu trăiască persoana cu care lucrați, sponsorul vostru sau linia voastră superioară să stea să vă explice de prea multe ori sau să pierdeți prea mult timp prețios, am pregătit acest video să vă fie la îndemână. Există un material despre cum înscriem un distribuitor, un IBO, Independent Business Owner. Acest material, acest video, este despre cum înscriem un nou consumator. O să le puteți vedea pe amândouă și o să puteți vedeți care, în funcție de situație, când înscrieți consumator, îl vedeți pe acesta, distribuitor pe celălalt. Bun. Să începem prin a vă da un screen share. Să ne conectăm. În momentul în care te conectezi la pagina ta LifeFarm, ca și distribuitor, ca să poți să înregistrezi pe altcineva, din pagina de home n-ai posibilitatea să registrezi distribuitor, trebuie să intri obligatoriu în biroul tău virtual. Și de aici există două modalități prin care poți înscrie un nou distribuitor. Fie îl înscrii tu și el este lângă tine sau ți-a dat datele și faci asta din afacerea mea. Înscrie un nou client, nu distribuitor, îmi cer scuze, client, un nou consumator. Dacă am mai spus distribuitor în acest video, să știți că mă refeream de fapt la client. E ora 11 noaptea, e destul de târziu și tocmai am făcut video despre distribuitor. Bun, revenim. Înscriem un nou client de direct de aici. Vă deschide o pagină nouă în care trebuie să selectați și să treceți prin procesul de înscriere a noului client. Sau puteți să le trimiteți direct link-ul. Dacă, nu știu dacă știți, dar ca și distribuitor aveți un magazin virtual, puteți găsi link-ul în contul meu, dacă mergi în contul meu și dai click aici pe meniu, în partea de jos aveți niște link-uri. Site-ul tău web e personalizat folosind username-ul tău sau link-ul de înscriere a un nou client. Dacă cineva vrea să se înscrie ca și nou client și știe asta, poți să-i trimiți direct acest link. Dacă dă click pe acest link, ia ghici ce se deschide, fix pagina de înscriere a unui nou client, evident. Și, doar ca și reminder, în cazul în care nu știai, ai pagina ta personală, Sergiu Bărbuș, unde lumea poate să citească despre produse, despre oportunitate, despre știință, despre companie, despre tot. Și are două butoane. Cumpără produsele, care înseamnă înregistrare ca și consumator, respectiv alătură-te companiei, înregistrare ca și distribuitor. Dacă apasă pe cumpără produsele, deci tu poți să-i trimiți linkul acesta să vadă informații, zice, bă, îmi plac produsele, super faine, vreau și eu. Fă click pe cumpără produsele și se deschide exact pagina de înregistrare ca și consumator, ca și client. Aici eu vă recomand client preferențial, pentru că prețurile sunt mai bune și există un cont unde poți să-ți urmărești comanda. Client preferențial, țara de reședință România și mergem mai departe. O să închid astea alte link-uri, să ne încurce, astea alte taburi. Ca și client poți să-ți alegi orice produs vrei. Nu există pachete de înscriere sau așa ceva. Ce combinație îți place ție? Noi avem aici, dacă vă uitați cu atenție, niște pachete preferate, zic așa, și de jos toate pachetele disponibile în LifeFarm, toate produsele care există în LifeFarm. Le găsiți aici. Eu vă recomand să mergeți pe un pachet de cel puțin 100 de puncte sau și mai bine acesta, care este de 200 de puncte. Asta conține toate produsele, mai puțin Omnia, pachetul de Health and Beauty și sănătate și frumusețe. Ok. Îl adăugăm în coș, o să mă adaug mai multe pachete și mergem mai departe. Mai jos puteți să mai adăugați și un Omnia, de pildă, dacă vreți să testați și Omnia. Hai să-l adăugăm și testați să fie. Testăm toate produsele LifeFarm. Mergem mai departe. Următorul pas. Se deschide automat. Nume, prenume. Test. Test. Telefon principal. Hai să nu fie 2002, să fie 93. Punem una în acolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Telefon secundar nu am. Test. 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 1. Aron. Test. Com. Română. E-mail. Ok. Pasul următor. Aici e mai simplu decât label. Se deschid toate în jos. Adresă. Test. 1, 2, 3, 4. Test. Aici o știut. Orașul. Test. Județul Alba, codul poștal 12, vai ce deștepte, ține minte toate. Adresa de livrare e aceeași. Payment method. Poți să plătesc cu card de credit sau cu PayPal. Acum, nu o să mai stau să completez încă o dată cardul de credit, dar treceți nume, numărul cardului, CVV-ul, data expirării și puneți bifa să-l salveze în card, în cont.
În momentul de față o să pun PayPal, ca să nu mai stau să completez. Stați să mai vedem o dată pe card. Și puneți că adresa de livrare este aceeași cu adresa mea. Aici trebuie să fie, de fapt, adresa de facturare. Ok, adresa de facturare e aceeași. Am pus BIFA și nu o să ne mai ceară pe PayPal, nu se cere așa ceva. Continuă. Username și parolă. Test 1, parolă. Test 1. Întrebare de securitate, asta e doar o măsură de siguranță suplimentară. Eu pun mașina, că toată lumea știe că Dacia a fost prima mașină în România. Îi dăm continuă și ne duce la pagina de finalizare. Și aici revedem toate datele. Vă rog să verificați. Dacă faceți voi înscrierea, nume, adresă, metoda de plată, aici vor fi datele despre card, câteva date, articolele adăugate, costul total în acest moment, 226 e Health and Beauty, 75 este Omnia aproape, în total 301 cu TVA, ajunge la 328 de euro. Nu sunt coduri promoționale, apeși pe trimite și s-a finalizat comanda. Pe mine m-ar fi dus la site-ul PayPal. Dacă ai pus card de credit, când ai apăsat trimite, compania ți-a luat banii de pe card, a lansat comanda în sistem, într-o zi, două, produsele tale sunt împachetate și livrate, în 5-7 zile sunt la tine acasă ca și consumator. Este foarte simplu, nu trebuie să comandați voi sute de mii de produse, să le țineți acasă, să faceți stocuri. Doar trimiteți linkul, cum v-am spus, linkul de înscrie un nou client, oamenii își comandă singuri. Procesul, ați văzut, nu este complicat. Site-ul este în limba română, de sus poți să schimbi limba. Dacă cineva știe să dea 3 clici și să completeze un formular, se descurcă singur să-și facă comandă. Dacă nu se descurcă singur, dar își găsește produsele și nu ai timp să te ocupi de el, poți să-i trimiți acest video. Acest video e public, poți să-l găsești pe YouTube, poți să-l trimiți. Uite, așa se face comanda. Sergiu, colegul nostru, a făcut acest video să ne ajute. Eu vă mulțumesc frumos, sper că v-a fost util. Folosiți la maxim aceste resurse, pentru că e vorba de timpul vostru. Prețios! O seară plăcută vă doresc, să oprim partajarea și să ne vedem, să ne auzim cu bine. Vă pup! Pa, pa!